În Peru trăiesc 65 de grupuri etnice diferite. Al doilea ca mărime este tribul Ashanica, care trăiește în zona centrală a țării, în jurul râului Ucayali. Oamenii aceștia sunt suspicioși și le e frică de străinii albi. În tribul acesta, din noiembrie 12 anul acesta, împreună cu un grup de misionari, condus de fratele Marcus Dumitru, lucrează și misionarea Bisericii Philadelphia, sora Daniela Caidas. În data de 5 decembrie am primit prima corespondență e-mail din Peru. Suntem chemați la rugăciune și luptă spirituală pentru mântuirea tribului Ashanica. Să ne rugăm pentru grupul acesta de misionari români care au nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Când ne rugăm, Dumnezeu lucrează. Amin.